dacă ai spațiu în calculator. Ok. Mira, poți să te fac și pe tine ca host? Sau e suficient? Pune. Să mă mai ajut tu în funcție de cum intră participanții? Da? Da, pune. Regulă. Mulțumesc frumos. Aș vrea să știu cum se vede, dacă se vede primul slide. Da? Se vede, nu se vede full screen, dar se vede. Nu se vede full Ești ok, screen. Andra. Da, nu știu acum cum să fac mai mult de atât. E bine așa. E bine, da? Lasă că se vede. Ok. Vă salut încă o dată. Îmi pare bine că v-ați adunat astăzi aici, la acest webinar pe care l-am intitulat Imunitatea la nivel holistic. El face parte din maratonul a 7 webinarii susținute în fiecare zi până pe 4 martie, dar e și partea programului Diamond Club, despre care vă voi transmite mai târziu. Tema abordată de astăzi, imunitatea la nivel holistic. M-am gândit la această temă în contextul în care ne aflăm, când suntem bombardați de tot felul de informații despre diverse subiecte care ne pot afecta atât fizic, cât și partea de sănătate. Mărturisesc că zona de imunitate m-a adus în dotera și în lumea uleiurilor esențiale, deoarece îmi doream remedii naturale pentru copiii mei, pentru a-mi susține copiii în diverse provocări. Trebuie să știți de la început că eu nu sunt medic, sunt psiholog de meserie, dar în cadrul acestui webinar sunt educator de sănătate și utilizator de uleiuri de aproximativ 4 ani. Deci conținutul informațiilor nu este de natură medicală și nu au ca scop să excludă informațiile medicale, deci vom dezbate acest subiect împreună cu invitatele mele dintr-o viziune holistică, cu accent pe întreg, asta înseamnă corp, minte, suflet, și ne vom axa pe utilizarea uleiurilor esențiale în susținerea sănătății. Aș dori să vă pun primul slide, se vede al doilea slide? E ok? Nu? Deocamdată nu. E o introducere. Să mai o clipă să încerc să... Deci te ajută, Andra, să dai stop screen share și apoi să mai share-uiești odată. Ok. Partea de... ar trebui să ai... Ia să vedem. Acum vedeți? Da, acum se vede. Dacă Se dai vede, da? slideshow, cred că se vede și full screen. Poți să încerci. Haideți să vedem. Slideshow. Se vede? Full screen? Perfect. Perfect, da? Da. Despre mine, ce vă pot spune este că sunt mamă de 3 copii, cu vârste cuprinse între 1,5 și 8 ani. Și de când am devenit mamă, am încercat să folosesc pentru copiii mei doar lucruri naturale, de la alimentație, remedii, îmbrăcăminte, igienă, cât și ceea ce ține de cărți, dezvoltare personală, jocuri, toate acestea le-am făcut pentru a le asigura o dezvoltare armonioasă. De când au intrat în colectivitate, am tot auzit despre imunitate în toate provocările pe care le-am traversat. Cred că și voi, la fel ca mine, ați auzit de tot felul de expresii de genul ia-ți căciula să nu răcești, vezi că e curent și o să te doară capul, a răcit copilul, are imunitatea scăzută și altele de genul ăsta cu care noi am crescut. Acestea sunt, de fapt, programe setate de generații înainte, care ne duc într-o singură direcție, că suntem slabi, că suntem fragili, că și dacă vom crede cu tărie în aceste lucruri, chiar așa va fi. Eu personal n-am încetat să-mi pun întrebări despre ce se întâmplă înainte de a se manifesta o suferință la mine sau la copiii mei. Și de când am început să găsesc și răspunsurile și să așez piesele de puzzle, lucrurile au mers într-un sens mai bun. N-aș vrea să vă încarc cu noțiuni teoretice, dar vreau să înțelegeți cât de mult este importantă partea emoțională în menținerea sănătății noastre. Am să încep cu un exemplu în care am trecut recent
cu familia mea într-o vacanță cu copiii. Când ne aflam într-o zonă de munte, am primit acolo o alertă pe telefon că este un urs și fără să vreau să-mi sperii copiii, am transmis asta soțului meu. Fetița cea mare a tradus asta prin propriul ei filtru, s-a speriat destul de tare, refuzând să mai iasă din mașină, deși noi eram în mașină, într-o zonă relativ departe de urs. Ce s-a întâmplat a doua zi? Firește, a fost înfundată, muci, strănuți și toate cele. Ea a mirosit atunci, ca să vă explic, o situație care nu i-a plăcut și a somatizat. De altfel, copiii sunt, îmi place mie să spun, deseori buni observatori, dar proști interpreți, în ghilimele, pentru că traduc tot felul de lucruri și răstălmăcesc lucrurile, astfel încât e în defavoarea lor și somatizează foarte ușor. Aș fi putut da vina atunci pe ceva ce a luat din aer, dar dacă eram acum câțiva ani, așa și făceam, acum nu mai rulez aceeași programe. Mi-am dat multe răspunsuri folosind noua medicină germanică, sau NMG-ul, pe scurt, care vine în ajutorul nostru cu o serie de explicații complet verificabile despre apariția suferințelor în corp. De aceea vreau să vă încurajez și pe voi să începeți să descoperiți noua medicină germanică, sau NMG-ul, cum v-am spus mai devreme. Puteți începe și cu un documentar pe care îl găsiți pe YouTube, este foarte accesibil ca și informație. Le voi ruga pe colegele mele dacă pot pune linkul în chat. Așadar, când ne gândim la o boală, ne raportăm fără să vrem ca la un dezechilibru chimic adus în corp, dar nu ne gândim și la partea de emoții care a produs acel dezechilibru. Iată de ce inteligența emoțională și felul în care noi ne gestionăm emoțiile și ne raportăm la gândurile noastre ne influențează sănătatea fizică și echilibrul din corp. Sistemul imunitar, așa cum este el cunoscut, da, convențional, nu este un sistem precum este sistemul cardiovascular sau sistemul nervos, care există fizic în corp, ci se referă mai mult la homeostazia corpului și la capacitatea organismului de a răspunde la o suferință. Mai mult, sistemul imunitar are legătură cu sistemul limfatic, care are rol de drenare și de purificare. Dacă ar fi să abordăm întregul nostru, în primul rând, ar trebui să înțelegem că mintea, corpul și sufletul nu pot fi separate. Organismul uman e construit astfel încât emoțiile și fiziologia să funcționeze ca un întreg, să se contopească. Din păcate, medicina clasică nu recunoaște această unitate și privește lucrurile doar biologic și fiziologic, însă fiziologia este mult influențată de emoțiile noastre. Așadar, dacă ne suprimăm permanent emoțiile și trăirile și sistemul imunitar este suprimat și așa apar suferințele în corp. Trebuie să știți că în evoluția noastră, ca și oameni, emoțiile au apărut prima dată, ulterior intelectul rațional, da, care s-a clădit pe baza lor. De aceea, emoțiile au un rol foarte important în viața noastră. Dacă creierul emoțional nu e sănătos, și rațiunea va fi complet distorsionată, iar trupește putem avea de suferit. Doar înțelegând asta, putem opera cu aromoterapia la toate nivelele, atât fizic, cât și mental și emoțional. Din acest motiv, am început să dau mai multă atenție uleiurilor esențiale emoționale, care acționează asupra sistemului limbic din creier, sistem care controlează cele mai importante procese din organism și reglează memoria, hormonii, emoțiile. Cum funcționează uleiurile esențiale? O să vă atașez acum, se vede slide-ul? Nu, ești tot la al doilea. Al doilea. Se vede acum? Aveam o poză drăguță în care... Se vede? Aș fi vrut... Se vede, da? Da, se vedea, dar acum ai oprit-o, Andra. Am oprit. Lăsați, nu mai oprit, să fac din nou share screen. Ok, se vede acum?
Da, da. Voiam să vă pun și această poză, să puteți înțelege că atunci când inhalăm compușii volatili, efectiv, când respirăm dintr-un ulei esențial, compușii aceștia parcurg bulbul olfactiv, da, și sunt preluați de creierul limbic, creierul nostru emoțional, și de acolo încep să scormonească în amigdală, din sistemul nostru limbic, în tot bagajul nostru emoțional. De aceea ar putea să ne dea anumite stări sau trăiri pe care nu ni le putem explica. Pe lângă partea aromatică, pe care o folosim în primul rând la reglarea emoțiilor și susținerea sănătății, putem utiliza uleiurile esențiale atât topic, pe piele, cât și intern. Vorbim aici de uleiuri pure, CTPG, adică care poartă sigla calității, Certified Pure Therapeutic Grade, uleiurile doTERRA. Doar în condițiile acestea le putem utiliza și intern. Eu personal am folosit și alte branduri de uleiuri, ceea ce m-a făcut să apreciez diferența și să apreciez foarte mult uleiurile doTERRA. Utilizarea topică se face respectând anumite indicații la fiecare ulei în parte. De obicei se folosesc împreună cu un ulei purtător pentru a le tăia din volatilitate, astfel să ajungă în sânge, unde pot face reparații în corp. Utilizarea internă a uleiurilor se poate realiza sub mai multe forme, atât sublingual, cât și în capsule vegetale puse la dispoziție de doTERRA, dar și în preparate precum salate, smoothie-uri, biscuiți, și lista poate continua. De asemenea, utilizarea internă se personalizează în funcție de nevoie, greutate. Întotdeauna vom ține cont de uleiurile sensibile, precum cimbru, oregano, scorțișoară, dar pentru toate aceste utilizări avem deja cărți scrise, cum ar fi Sinfonia celulelor, pe care eu am aici, scrisă de Boyd Truman, unde găsim metode de aplicare a uleiurilor esențiale pentru fiecare afecțiune în parte, dar și inteligența uleiurilor esențiale, uleiuri esențiale extinse, emoții esențiale. Avem o întreagă bibliografie, toate ne sunt de un real ajutor când simțim nevoia să ne consultăm cu o bibliografie de specialitate. Eu am încercat să vă spun pe scurt despre această ramură a medicinei, numită aromaterapie, să vă explic cum funcționează, deoarece și eu mi-am pus aceste întrebări la rândul meu. Mă întrebam la început cum funcționează, cum adică te dai pe piele și îți ameliorează greața sau cum scade febra. Nu înțelegeam cum ajung în corp, cum liniștesc undele cerebrale, cum susțin curățarea emoțională. De aceea am încercat să vă aduc câteva din cunoștințele pe care le-am dobândit de-a lungul timpului. Iar acum, pe partea de utilizare a uleiurilor esențiale, în susținerea diverselor provocări de sănătate, le voi da cuvântul pe rând și colegilor mele, care vor împărtăși din experiența proprie. O să fie Oana Mihailă, prima invitată. Numai o clipă. Oana? Salutare, dragilor! Din nou, la a 4-a zi de caravană educativă. Da, subiectul zilei de astăzi este imunitatea și, cum spunea și Andra, până la urmă, ce este imunitatea asta? Termenul de sistem imunitar, așa cum este el prezentat în popor, nu există real, pentru că nu putem palpa un sistem imunitar, așa cum avem sistemul circulator, de exemplu, sau sistemul musculoscheletal, sau sistemul digestiv și așa mai departe. Nu există așa ceva palpabil. De fapt, se referă la capacitatea de funcționare a mecanismelor de autovindecare din corpul nostru. Și aceste mecanisme pot funcționa la potențial maxim și atunci simțim vitalitate, ne simțim plini de viață, sau pot funcționa sub capacitatea lor și atunci spunem că avem un sistem imunitar slăbit. Fie că vreți să auziți, fie că nu vreți să auziți, sistemul imunitar înseamnă și sănătatea noastră emoțională și sănătatea noastră mentală. Și atunci când avem iarăși, o igienă mentală și emoțională potrivită, energia noastră este ridicată și dacă îngrijim și corpul cu reguli minime și de bun simț, nu avem cum să ne îmbolnăvim.
bolile încep prin fisurarea corpurilor energetice, în primul rând, cele invizibile, și apoi ajung în corpul fizic și se fac vizibile în corpul ăsta pe care îl vedem noi, cu carne și oase. Ei, și în contextul ăsta în care înțelegem că nu suntem numai corp și avem și o parte de suflet și o parte de minte și toate depind unele de altele, sunt legate între ele, interconectate, înțelegem utilitatea utilizării uleiurilor esențiale în viața noastră. De ce sunt utile? Pentru că, așa cum suntem noi ființe, trup, minte și suflet, așa și aromaterapia este un instrument holistic, adică are capacitatea de a acționa și a susține atât provocările fizice, cât și pe cele emoționale, cât și pe cele mentale. Cum se întâmplă asta? Fizic, le putem folosi local, topic, pe locul cu provocarea sau intern. Emoțional, cum spunea și Andra, odată inhalate, nu numai că susțin sistemul respirator, pentru că fac și asta prin inhalare, dar fac curățenie și în bagajul de amintiri, pentru că, cum explica și Andra, din bulbul olfactiv merg în sistemul limbic din creier și începe curățarea emoțională și ca orice fel de curățenie, nu mereu este plăcut procesul. Când facem curățenie, întâi facem așa un mic haos, chiar și în casă, dar ușor, ușor se așează toate la locul lor. Așa e și cu curățarea emoțională, cu uleiuri esențiale. De multe ori așa este un soi de tărăboi, cu tot felul de stări, care mai de care mai plăcute sau neplăcute. De altfel și cartea de care spunea Andra, Emotions and Essential Oils, care este tradusă și în limba română acum, descrie cum are loc procesul de curățare, nu numai fiecare ulei în parte, cum acționează pe partea de emoții, ci efectiv cum are loc procesul de curățare emoțională. Și o să găsiți asta în partea de introducere a cărții. Dacă o să fiți curioși să o cumpărați. Bun. De partea cu emoțiile n-am să mai insist foarte tare, că a vorbit Andra destul de cuprinzător de cutia Pandorei. Bun, ideea de bază, asta vreau să menționez, că o să scoată la suprafață emoții, uleiurile esențiale o să scoată la suprafață emoții, dar nu o să le curețe în locul nostru. Adică nouă ne rămâne misiunea de a lucra cu emoțiile care ies la suprafață. Și ăsta e motivul pentru care este foarte posibil să vă simțiți agitați de la un anumit ulei esențial. Căutați să înțelegeți întâi de ce, care e blocajul. Dați-vă timp să lucrați cu amintirile și cu emoțiile care ies la suprafață până le vindecați, pentru că asta se întâmplă. În subconștientul nostru sunt tot felul de acumulări, de trăiri, care mai fericite sau mai puțin fericite, care sunt scoase la suprafață. Cum funcționează ele mental? Tot prin inhalare se întâmplă ca ele să liniștească undele cerebrale ale creierului nostru. În momente de stres și activitate mentală puternică, avem unde cerebrale beta. Ca să putem fi creativi și să găsim soluții în caz de stres, niciodată nu o să putem să găsim soluții când mintea noastră e foarte agitată. Avem nevoie de liniște mentală și ca să găsim soluții, undele alfa sunt cele de care avem nevoie și aici iarăși sunt de folos uleiurile esențiale. Și atunci când suntem așa mai visători, înainte de somn, când suntem între real și ireal, și lăsăm imaginația așa să ne încânte, apar undele cerebrale teta, prin care coboară soluții din lumea subtilă. De altfel, așa au avut loc majoritatea marilor descoperiri din lumea asta. De altfel, și în somn, pentru a avea un somn liniștit, adică să simți cumva la trezire că ești odihnit, nu că ai alergat prin somn toată noaptea, ajută difuzarea pe timp de noapte. Lăsați difuzorul pornit pentru că el se oprește singur
când rămâne fără apă. Și chimia din uleiurile esențiale susține creierul să ajungă în undele delta, în care somnul este liniștit și odihnitor. În undele delta e de dorit. Când dormim și avem un somn odihnitor, suntem în undele delta. Bun, deci ca să fim sănătoși, nu e necesar numai să cumva să avem așa o carcasă care să arate bine, adică corpul să arate bine, pentru că este și un trend acum în zilele noastre cumva să lucrăm mai mult la exterior, ci și interiorul trebuie să fie bine, nu ca un măr care arată bine pe din afară, iar prin interior este stricat. Mereu, și asta este o lege universală, interiorul va crea exteriorul și în orice sferă a vieții noastre, inclusiv în ceea ce privește sănătatea. Și cam asta înseamnă pentru mine imunitate bună și la copii și la adulți, e vorba de aceeași rețetă. Și ca idee generală, pentru că nu o să putem vorbi chiar, adică eu cel puțin am gândit așa seria asta de webinarii ca webinarii scurte, cât de cât scurte, cu toate că ieri n-a fost așa de scurt. Toate uleiurile esențiale cu grad terapeutic au beneficii atât fizic cât și mental, cât și emoțional, orice ulei esențial. Dar atenție, e vorba de uleiuri pure cu grad terapeutic. Nu vorbesc despre ceea ce se găsește majoritar pe piața uleiurilor esențiale, pentru că piața uleiurilor esențiale este o piață lipsită de reglementări legislative și nu are mereu legătură ceea ce scrie pe sticluță, pe etichetă, cu ceea ce este în sticluță. Și tot ca idee generală, și am mai repetat-o în caravana asta, dar o mai spun, toate uleiurile esențiale liniștesc undele cerebrale, toate, fără excepție, doar că cele extrase din flori și din copaci liniștesc cel mai mult undele cerebrale. Petit Grain, de exemplu, la mine este primul ulei esențial când e vorba de șoc emoțional. Lavandă, geraniu, ylang-ylang din copaci, uleiuri esențiale extrase din copaci, tămâie, copaiba, vetiver chiar, rădăcini, vetiver. Și nu numai asta, tot ce ține de uleiuri esențiale extrase din copaci, din flori. Pe scurt, cam atât am avut de spus. Mulțumesc, Andra, pentru inițiativă. Mulțumesc și să vedem ce urmează în continuare. Mirabela, mulțumesc mult de informații, Oana, tare prețioase, că sunt din partea ta. Mulțumesc că ești alături de noi astăzi. O să dăm cuvântul mai departe și Mirabelei. Bună seara! Bine v-am găsit! Cred că o să vorbim mult despre emoții în seara asta. Am așa un feeling. Așa și trebuie. Și nu întâmplător, pentru că, într-adevăr, amigdala asta din creierul nostru are rolul ei foarte, foarte important și dacă reușim să echilibrăm acolo emoțional, clar o să influențăm și această imunitate sau homeostază, cum vrem să-i spunem, acest echilibru al corpului. M-aș lega însă, în primul rând, de termenul holistic. Poate nu toată lumea știe ce înseamnă holistic. Holistic vine de la holos, care înseamnă întreg. Da, adică ne referim la noi ca și întreg, nu doar ca acest corp, care îl vedem, îl simțim, și pe de-a întregul. Adică luăm în calcul și emoții, cum spuneam, luăm în calcul și mintea, le luăm în calcul pe toate, astfel încât echilibru să existe în toate. În general, atunci când vorbim de afecțiuni, indiferent de care, dar hai să spunem că vorbim, nu știu, de un nas care curge, da, ne grăbim repede, să punem mâna pe ceva, să-l liniștim, să nu mai curgă, da, ca să putem respira mai bine, să nu avem grija lui în continuu să curgă, să nu ne deranjeze, să nu se irite, da, toate neplăcerile pe care le știm cu toții. Însă nu alergăm la fel de repede, să liniștim un pic și emoția din spate, da? Ceea ce a putut declanșa
felul în care ne-am simțit poate înainte să se declanșeze lucrul ăsta. Și același lucru o fac și medicamentele, da, de sinteză, sunt focusate doar pe corp, doar pe trup, astfel că nu o să putem niciodată să spunem că ele sunt și influențează omul la nivel holistic. De ce? Pentru că în viziunea alopată, boala este principalul personaj principal, da? Ea este acolo în prim plan, nu venea termenul, în prim plan, pe când în medicina alternativă, naturistă, complementară, cum vreți să-i spuneți, la aromaterapie, de exemplu, da, în centrul, în prim planul poveștii este omul pe de-a întregul. Astfel că, nu știu, cu toții cred că ne-am dorit un instrument ca acesta care să ne cuprindă pe de-a întregul și să ne ajute pe toate aceste laturi. Bun, dacă am lămurit lucrul ăsta, e foarte fain pentru că o să înțelegem că ok, că nu se mai poate și ce ne dorește și dacă așa alege, minunat, să meargă și pe alopatie. Însă, dacă totuși vrem un instrument care să acopere toate nevoile noastre la nivel general, ca și întreg, o alternativă foarte bună este aromaterapia. Și haideți să vă zic mai clar și de ce. doTERRA are o piramidă a sănătății de care ține cont și după care se ghidează, ca să zicem așa, și în funcție de care a și creat produsele ei. Și o să menționez mai întâi, de exemplu, alimentația, da? Ok, pentru corpul nostru, pentru celulele noastre, pentru sângele nostru, avem tot timpul în atenție să consumăm produse de calitate, să gătim cât mai sănătos, poate. Da, acordăm o atenție destul de mare în direcția asta, în măsura în care ne dorim acest lucru. Ei, atunci când facem asta, să ne întrebăm, chiar și când mâncăm, cu ce energie mâncăm? Cu ce hrănim mintea? Cu ce hrănim sufletul? În același fel în care hrănim acest corp. Apoi, dacă este să ne referim la mișcare, da, care este iarăși un punct important în viața noastră și pentru noi, ca și oameni. Da, ne gândim cum să facem, poate să mergem la sală, cum să ne mișcăm, să ne antrenăm corpul mai bine, cum o fi limfa noastră în momentul în care ne mișcăm sau nu, cum o fi sângele și așa mai departe. Dar iarăși mă întorc, aceeași atenție o acordăm la felul în care mișcăm și antrenăm mintea și sufletul nostru. Și mergem mai departe. Dacă este să ne gândim la odihnă, da, la momentele în care știm că avem o perioadă poate mai stresantă, dormim mai puțin, ne odihnim mai puțin, da, cu toții știm că sunt foarte necesare, da, și reprizele acestea de somn și de odihnă. Așadar, acordăm atenție, da, corpul în general ne și trage de mânuță și spune că își cere porția, da, necesară. Și avem grijă, practic, să ne și odihnim și să punem la culcare, da, corpul acesta. Însă, mintea și sufletul le odihnim. Știu o grămadă de persoane care vor să doarmă, sunt foarte obosite, însă mintea în continuare aleargă. Aleargă și aleargă. Bun, dacă e să ne gândim la toxine, la felul în care curățăm și detoxifiem acest corp, da? Ne ferim de euri, ne ferim de tot felul de substanțe toxice, urmărim etichetele, căutăm produse cât mai naturale, benefice nouă, dar în același timp, cum curățăm și detoxifiem mintea și sufletul nostru? Cum? Cu ce? Da? Dacă avem un instrument ca aromaterapie, atunci deja o jumătate din problemă este rezolvată. Mai trebuie doar și lucru personal, noi cu noi. Dar eu doar vă ridic aceste întrebări în seara asta. Apoi, la nivel de decizii informate, de asemenea, da? Ne putem întreba, poate cât cunoaștem și ne informăm în legătură cu corpul nostru, cu sănătatea acestuia. Și o facem poate mai des, da? Mai ales dacă ne doare ceva, repede alergăm pe internet, căutăm să vedem
Da? Ce reprezintă simptomul ăla, ce pot să am, ce mi se întâmplă. Facem același lucru și când sufletul doare, când mintea doare. Cunoaștem, de fapt, ce a generat astfel de trăiri în noi, pentru că, da, și ele contribuie la starea noastră de bine generală și implicit la această homeostază, imunitate, cum vrem să-i spunem. Da, și în final vă mai pun câteva întrebări legate de ultima treaptă a piramidei sănătății, cum vă spuneam, de care ține cont și doTERRA, deciziile proactive. Și aici, la fel, ne putem întreba cât de proactiv și asumați suntem în legătură cu corpul, cu sănătatea noastră și dacă în aceeași măsură suntem și cu mintea și cu sufletul nostru. Și aici putem vorbi foarte mult, da, despre alegerile pe care le facem în toate ariile vieții noastre și cum facem aceste alegeri și în funcție de ce. Doar întrebăm pe cineva sau mergem noi până la capăt și ne informăm, da, luăm primul sfat pe care îl primim sau căutăm să găsim și noi argumente pentru acest lucru, da, ne facem și noi propria noastră cercetare sau nu. Sper să vă fie de folos întrebările astea. O să vreau doar să mai punctez următorul lucru. Copila mea are 15 ani și cred că toți știm atunci când copiii sunt mici, probabil că ne punem cel mai mult problema acestei imunități. Trebuie întărit, da, cum spuneau și fete, trebuie întărit sistemul imunitar, hai să acționăm, hai să vedem ce să facem cu copilul ăsta, nu mai îi trec odată răcelile și se întâmplă foarte des. Și cred că toți, ca și părinți, în primii ani de viață am trecut, cum spuneam, prin grijile astea. În esență, eu ce-mi dau seama acum și îmi dau seama de câțiva ani, de fapt, e că e normal. Corpul copilului se adaptează, emoțiile copilului se adaptează, mintea copilului se adaptează, adică merge la grădiniță, corpul merge și sufletul merge și mintea merg toate la grădiniță. Deci toate vor fi influențate, da, dacă e să o luăm așa. Noi, ce să zic, spre bucuria mea că m-am trezit oarecum la timp, mi-a tot trimis așa îngerașii semne că nu e ok nici să insistăm cu prea multe lucruri din exterior de sinteză. Am luat-o ușor pe homeopatie și lucrurile au mers foarte, foarte frumos și mai târziu, când au apărut și uleurile esențiale, da, clar, nici provocările nu mai erau aceleași, dar corpul ei răspunde întotdeauna foarte repede și foarte bine. Și aici o să vreau să o subliniez următorul aspect. Imunitate, homeostază, pentru mine cel puțin, la modul în care l-am înțeles eu și trebuie să spun că mi s-a confirmat acest lucru și de către un dispozitiv care măsoară la nivel energetic sistemul acesta imunitar. Pentru mine, cum spuneam, da, imunitate, homeostază, înseamnă și încredere. Încredere în absolut orice. Da? Cu cât există mai multă teamă sau îndoială în noi, cu atât acest lucru va influența felul în care corpul nostru răspunde la diverse provocări. Așadar, încredere în noi, încredere în noi ca și oameni, ca și caracter, ca și suflet, încredere în mintea noastră, încredere în corpul nostru, pentru că toți am fost creați perfecți. A spune că noi suntem defecți, nu știu, cred că am mânia pe cineva pe acolo, pe sus. Și atunci eu râd așa și fac o glumă pe tema asta mereu cu oamenii, că suntem așa un pic aroganți să spunem că nu suntem perfecți. N-avem cum, efectiv. Dumnezeu n-a creat trebuturi, n-a creat nimic defect. Da, să avem încredere în același timp în drumul care ni se așează în fața noastră, să nu ne îndoim de încercările, de lecțiile, de evenimentele care vin în viața noastră. Cu siguranță ne sunt de folos și cu siguranță nu vin degeaba. Și percepția asta noastră, da, mă duce din nou la creier limbic, la emoții, la felul în care simțim tot ceea ce se întâmplă în noi și în jurul nostru. Și dacă echilibrăm lucrurile în direcțiile acestea, și corpul nostru și noi, pe de-a întregul, vom răspunde mult mai blând și mult mai fără
consecințe atât de mari sau atât de dese, dar la orice fel de provocări. Și ca să continui povestea cu copila mea, clar am lucrat cu ea și pe partea asta de încredere și eu cred că a avut un rol foarte important și asta. Și îl are în continuare, pentru că lucrăm în continuare până la maturitate și cine știe, poate și mai târziu. Însă voiam să menționez și de uleiul rose, care are frecvența cea mai înaltă și pe care eu îl pun mereu în geantă. Să-l aibă, fie că călătorește, fie că merge la școală, fie că are alte activități. Mereu când apare o provocare îl folosește și știu că ridicându-și vibrația, ridicându-și starea emoțională, sufletul vibrează mult mai sus, automat și corpul răspunde la orice provocare. Cam asta am avut să vă spun, să vă fie de cel mai mare folos și ajutor în tot ceea ce vreți voi să întreprindeți așa pe partea asta de imunitate. Și abia aștept să le ascult și pe celelalte fete. Mulțumim mult, Andra. Mulțumim de tipsurile pe care mi le-ai spus. Tot ceea ce ne-ai transmis ne-a făcut să ne problematizăm și să ne mai punem o serie de întrebări, în caz că nu ni le mai punem. O să dăm cuvântul acum și următoarei invitate, care este Mihaela Andreea Pricope. Ne auzi? Bună seara, da. Da? Ok. Mi se pare foarte fain că, fără să vorbim între noi, am mers toate pe aceeași idee. Semn că suntem cu siguranță pe aceeași lungime de undă. Astfel că o să mai subliniez încă o dată cât de important e schimbarea aceasta de paradigme când vine vorba de sănătatea noastră. La fel cum a spus și Andra, de mic copil am tot auzit cu expresiile acelea. Nu sta pe gresie de sculți, că te îmbolnăvești, nu ieși cu capul gol afară sau nu sta cu fundul în zăpadă. Și vă întrebați totuși ce face un copil cu astfel de informații venite de la părinți, bunici, rude, adică practic persoanele în care el are cea mai mare încredere, cum zicea și Mira, că e vorba de încredere. El le înregistrează și, practic, le integrează în viziunea lui asupra lumii. Și, bineînțeles, dacă umblam de sculță prin casă, apărea automat și infecția urinară. Dacă stăteam mai mult iarna pe derdeluș, simțeam că mă ia frigul, era clar că a doua zi răceam sau aveam tot felul de simptome din acestea. Nu făceam decât să ascult, practic, mesajele care se transmiteau în jurul meu și să le urmez, întocmai. Dacă așa spuneau cei mari, era clar că înseamnă că e adevărat. Ei bine, am crescut și, din fericire, mi-a luat doar 20 de ani să înțeleg că lucrurile nu stau așa de fapt. La pachet cu uleiurile a venit și lecția asta foarte importantă, și anume că totul pornește din interior. Și uite, așa am început cu prima provocare. Cum să nu răcești dacă îți dai un frig? Am început treptat să dau jos așa din straturile de haine cu care eram obișnuită să ies afară iarna, să fiu așa înfufolită, să nu mai port căciulă pe cap chiar. Și ba mai mult am ajuns la performanța de a mă spăla dimineața pe păr, îl usuc foarte puțin cu prosopul și apoi ies, bine mersi, afară și nu pățesc nimic. Chiar mi-am amintit că anul trecut, parcă de Crăciun, am vrut să-mi încrețez părul și l-am spălat, l-am prins în coc și am zis că stau așa cu el până se usucă ca să rămână el creț. Și am plecat la colindat, afară începuse să bată vântul și ploua, iar în locul în care am mers, fiind situat la o altitudine mai mare, începuse un viscol. Și eu eram acolo cu părul meu semi-uscat, prins în coc, și când am ajuns acasă și l-am desfăcut, mi se părea că nu stă suficient de strâns, m-au văzut ceilalți și a început. Cum ai ieșit așa afară? Căci o să pățești, că o să faci X bol și nu mai știu ce. Cineva știu că mi-a adus și un uscător de păr și chiar m-a amuzat. Dar mi-am văzut de treabă, am încercat să explic că lucrurile nu stau chiar așa. Iar a doua zi nu aveam nimic, bineînțeles, după o săptămână tot nimic, eram bine sănătoasă, nu tu răceală, nu tu dureri de cap, mai auzeam de pneumonie
nici măcar nu m-a tras curentul. Și astfel mi-am demonstrat încă o dată că nu are cum să aibă legătură cu factorii externi. Și așa cum am mai povestit și într-o postare pe grup, mă mai confruntam și cu infecțiile urinare, care tot la fel au devenit istorie datorită uleiurilor și a schimbărilor de percepții. Acum merg bine, mersi, desculță prin casă, indiferent că e vară, iarnă și pe gresie, plus că stau foarte des afară, desculță pe pământ, fără să îmi fie teamă că îmi poate face rău. Din contră, că se știe că noi femeile practic ne luăm energia din pământ și că mersul desculț ne face foarte, foarte bine și are foarte multe beneficii. Astfel că utilizând uleiurile esențiale cu grad terapeutic zilnic, oricum ne ajută să ne menținem starea de sănătate în condiții optime. La fiecare ulei observați că spune susține sistemul respirator, susține sistemul muscular, practic susține organismul ca pe un întreg, pentru că asta suntem. Suntem minte, trup și suflet, nu putem să le luăm separat și niciodată nu suntem una fără cealaltă. Desigur că doTERRA a avut grijă să ne ofere și o soluție rapidă, în cazul nostru gama de produse OnGuard, care ne ajută când ne confruntăm cu diverse provocări și vreau să subliniez încă o dată că această imunitate nu e despre pastilele pe care îi le dăm corpului când deja ne simțim rău sau când deja ne dă semne că există nereguli, ci este despre cum alegem să susținem organismul în permanență, în fiecare zi, despre paradigmele și despre concepțiile noastre și mai ales despre cauzele emoționale ale afecțiunilor. Cam atât am avut de spus. Mulțumim mult, Bela. Mulțumim că ai mai risipit din programele pe care cu toții le-am avut. Și mulțumim că Dacă îmi dai voi un pic, Andra, Da. mi-am adus aminte de... Apropo de ce spunea Bela, mi-am adus aminte că am avut și eu cu copiii discuția asta cu răcitul și povesteam că rușii, uite că la ruși există altă teorie despre sistemul imunitar, rușii fac scufundări în apă rece pe timp de iarnă. Și le-a venit lor o poftă nebună să iasă în pielea goală acum iarna asta, pe timp de iarnă, să vadă cum este. Și am zis că vreți? Da, ok. Și au ieșit la gustul gol afară, mă bucur foarte mult că era seară, ca să nu deranjez vizual vecinii, că sigur să stresa cineva foarte tare. Și a fost ok. A fost ok. Absolut. Da, apropo de asta, eu am o prietenă foarte bună în Spania care îmi spunea când erau copilașii mici ca să le desfunde nasul și să le elibereze căile respiratorii, îi ducea în ocean, le făcea băi reci, pentru că la ei temperatura era scăzută, le făcea băi reci și le desfunda nasul. Adică asta era antidotul principal. Bun, fetelor. Mai departe o avem invitată pe Oana Mazilu, care o să continue seria experiențelor și a informațiilor despre uleiurile esențiale. Oana, ne auzi? Da, vă aud. Sper că mă aud și eu. Da, te auzim. Bun găsit! Laptop. Bine v-am găsit și da, deși mă așteptam să fie, cum zicea Oana pe aici, mai practic, a fost așa, tot mai holistic, ca și denumirea seminarului. Într-adevăr, cum toate ați spus, contează mult ce am învățat, ce am învățat, ce am primit de la părinții noștri și dacă am reușit să schimbăm ceva, a contat foarte mult. Cel puțin, uite, o experiență pe care acum mi-o amintesc, legată de băutul apei reci. Da? E o chestie, bei apă rece, ți se inflamează amigdalele instant sau gâtul roșu. Eu, având la bază această afecțiune foarte des,
mi se zicea, nu bea apă rece. Și bineînțeles că eu nu beam apă rece. Dar ce am făcut? Am fost într-o vară la fratele meu, care e în Statele Unite, și acolo era concepția pe invers. Poți să bei câtă apă rece vrei. Și știți ce am făcut? Am băut apă rece, cât am stat acolo, nu știu, 2-3 luni, n-am avut, și am mâncat înghețată la greu, n-am avut nici cea mai mică problemă cu gâtul. Știți ce? M-am întors acasă, am luat o înghețată, am avut roșu în gât. Deci, exact, a revenit acea emoție pe care doar acasă, în condițiile de acasă, o resimțeam. De ce am vrut să spun și să încep așa? Pentru că am să vorbesc un pic despre NMG. Pentru că NMG-ul, noua medicină germanică, a fost studiată de doctorul Reichhammer și el a concluzionat cumva că toate bolile noastre, toate manifestările noastre fizice au în spate un șoc emoțional. Și șocul ăsta emoțional, dacă suntem copii, e clar că îl resimțim foarte puternic, pentru că noi nu ne dăm seama cât de important sau cât de puțin important este. Noi îl considerăm foarte, foarte important. Și atunci, dacă noi îl trăim dramatic la toate cele 3 nivele, psihic, creier, organ, ne ia pe nepregătite și este neașteptat, sau este trăit conflictual în interiorul persoanei, sau este trăit în solitudine și în singurătate, de fapt nu e cu sau, e cu și, deci toate astea 4 cele enumerate de mine, dacă sunt trăite în același timp, duc la un șoc emoțional. Și ce se mai întâmplă este că în momentul respectiv creierul nostru înmagazinează tot ceea ce se întâmplă în exterior, din punct de vedere al mediului, unde ne aflăm, dacă mâncăm ceva, dacă am auzit ceva, poate un șuierat de tren, poate un avion, poate un vânt, poate orice rămâne întipărit în mintea noastră. Și de aceea acestea care se numesc șine pot aduce ulterior, peste ani și ani, aceleași simptome, aceleași reacții ale organismului ca în primul moment când s-a creat șocul emoțional. Și noi nu ne dăm seama de aceste lucruri. Dar recunosc, mulțumesc că mi s-au deschis căile și am ajuns să înțeleg și să mă informez despre toate aceste legături care se creează în corpul nostru, în mintea noastră, în psihicul nostru și care ne influențează foarte, foarte mult ceea ce trăim. Cum zicea și Mihaela Bela mai devreme. Da, și eu ieșeam cu părul imediat cum ieșeam din baie, repede puneam uscătorul de păr în tresămău. Usuc de câteva, nu luni, câțiva ani nu mă mai usuc pe păr. Chiar dacă e iarnă, chiar dacă e vară și în general mă spăl dimineața și ies afară. Chiar peste o oră, 2, nu se întâmplă nimica, nu mai răcesc, nu nimic. Și vă povesteam că eu aveam provocarea cu partea de laringită, roșu în gât. Deci nu amigdale, nu au fost afectate niciodată, dar partea de laringită, de roșu în gât, de vorce pierdută, lucrul ăsta mi se întâmplă și acum, să zicem, dar măcar știu ce stă în spatele, ce emoție poate sta în spatele respectivului eveniment și reușesc să rezolv mult mai rapid simptomele, adică ce simt în fizic. Deci da, multă vreme eu cu roșu în gât eram la ordinea zilei, pierdeam vocea, vorbeam săptămâni întregi gâjâit și abia mă înțelegeau oamenii. Ceea ce s-a întâmplat foarte interesant, chiar acum, cred că vreo 3 săptămâni, am aflat într-o sâmbătă dimineață o veste mai puțin plăcută. Unul dintre prieteni a plecat în ceruri și, efectiv, în momentul ăla, e clar că mi-au rămas cuvintele în gât, nespuse instant, nu ziua atunci, dar puțin mai pe seară, ziua dimineața am aflat vestea, puțin mai pe seară, începea exact la nivelul gâtului, în interior, pe laringe, să se simtă o durere.
Dimineața aveam oareșcare voce voalată, zic ok, este așa că nu e bine, știu de ce, hai să facem să fie bine. Am vorbit cu mine, am zis că nu e despre mine, ceea ce s-a întâmplat, da, a fost la momentul respectiv, însă pe mine n-ar trebui să mă afecteze. Într-adevăr, uleiurile au fost de partea mea, de ajutor, onguardul pe care acum îl torn direct în gât, deci nu mai stau să-l diluez cu lămâie sau cu păpâine, cum se mai spune, pur și simplu îl iau sau cu tămâie sau mentă pe ceafă ca să mă ajute în eliberare și cred că, da, am mai avut ceva micătuse, dar în 4 zile s-a terminat definitiv tot ceea ce am avut. Alte provocări pe care le-am mai avut de-a lungul vremii au fost cele legate de nas, situațiile de adulmecare sau situațiile noi, persoanele noi, locurile noi, pentru că am avut o perioadă în care am plecat în delegații. Un an de zile am fost plecată 8 luni dintr-un an, deci e ceva timp și atunci cred că am schimbat vreo, nu știu, 8 țări. Deci e clar că ceva se întâmpla. Eu am fost în toate cele 8 luni cu nasul înfundat, cu nasul curgând. Atunci nu mai era vocea, era nasul. Și e clar că ceea ce se întâmpla, organismul meu vroia să se adapteze, dar nu știa cum, nu știa ce se întâmplă acolo, nu știa la ce se aștepte și scenariile din mintea noastră pe care mai toți ni le facem au dus la astfel de manifestări. Și de curând am avut astfel de provocări, dar știind ce înseamnă și de la ce provin, simptomele le-am rezolvat mult mai rapid, le-am susținut cu protocoalele din simfoniile celulelor ale lui Boyd Truman. Protocolul respirator este cel pe care îl iubesc la nebunie, ca și uleiurile de Siberian Fir, cardamon, rozmarin, Douglas Fir, aer, eucalipt, mentă, tot ce pot, combinații din ele, pun în difuzor și pe mine, bineînțeles, ca să fie cât mai bine. Și ce mai aveam eu ca și simptome, da, fiind o fire mai închisă, adică țineam în mine emoțiile, bineînțeles, partea de sistem digestiv era cel care era afectat. Și da, dădeam în tot felul de indigestii, exact când mi era lumea mai dragă, se întâmplau tot felul de lucruri și chiar am avut o perioadă, nu mai știu, prin 2020, la începutul 2020, când efectiv noaptea mă trezeam în toiul nopții cu durere în zona capului pieptului. Nu am vrut să mă duc la control să văd exact de unde vine, pur și simplu am zis că o să treacă. Recunosc că n-am reușit să-mi dau seama de unde a fost și cum a ajuns să se manifeste. Dar atunci chiar am susținut organismul cu protocolul digestiv la greu, plus capsulele pe care le luam cu uleiurile gen fenicul, gezen, ghimbir, lămâie, mentă, toate care fac bine pe partea digestivă. Dar și aceasta este o afecțiune pe care o am din ce în ce mai rar. Sper să se rezolve. Așa, atunci, acum a venit acea durere, a și trecut. Și sper că și alte situații care vor mai apărea, să ne dăm seama și să vă dați seama de unde provin, ce a stat ce a cauzat, ce emoții au fost la baza acelor simptome și acelor reacții care au ajuns să fie resimțite și de corpul nostru fizic. Cred că am spus mai mult decât vroiam, nici n-am avut un plan de bătaie, așa că a ieșit în urma discuțiilor avute cu toate. Așa că mulțumesc încă o dată și dăm cuvântul următoarei. Mulțumim mult de cele împărtășite, Oana. Tu ești o dovadă vie că NMG-ul funcționează împreună cu uleiurile, ne dau răspunsuri și ne sunt un real ajutor. O să dăm cuvântul mai departe și
Cristinei Teodorescu, o mămică minunată care ne împărtășește acum. Cristina, ne auzi? Bună seara! Da, vă aud, voi mă auziți? Da, te aud eu foarte bine. Înainte să vă povestesc ce am pregătit pentru seara aceasta, voiam să spun că mi-ar plăcea ca la final, la sesiunea de întrebări, să ne spună dintre cei care au participat și ne-au ascultat, dacă au experimentat ceva din ce am povestit noi aici. Și spun asta pentru că eu mă regăsesc în aproape tot ce ați povestit. Ați voi spune și eu, aha. Da, e o idee foarte bună, deci îi susținem pe cei care au participat să încerce la sfârșit să ne lanseze, să ne răspundă la provocare. Mulțumim! Da, pentru că toți avem măcar un program din acesta moștenit de la părinții sau bunicii noștri. Nu avem cum, suntem parte din aceeași generație. Da, așa este. Sunt Cristina, sunt educator Diamond Club și astăzi vă vorbesc pe scurt despre rutina cu doTERRA pentru o dezvoltare armonioasă a micuților noștri prin prisma proprie. Ca în cazul adulților, copiii au nevoie de un echilibru între starea fizică și emoțională pentru a fi puternici și pentru a se dezvolta armonios, iar eu am găsit cel mai bun aliat pentru familia noastră. doTERRA înseamnă stare de bine și implicit sănătate și asta ne dorim toți pentru noi, dar mai ales pentru copiii noștri. Dacă inițial uleiurile esențiale au intrat în casa noastră când ne durea, să spun așa, la nevoie, acum au devenit un mod de viață, reprezintă pentru noi prevenție, înainte de toate, și e principala metodă de susținere a sănătății familiei prin menținerea unei stări de bine și armonie. Ziua lui Luca începe cu masaj cu uleiuri esențiale, în primul rând din kitul Kids Collection, dar și uleiuri florale cu vibrație înaltă, cum spuneam mai devreme și Mirabela, trandafir, roiniță, iasomie, magnolie. Le alternăm zilnic, le alegem intuitiv, când eu, când Luca, dar sunt nelipsite pentru boostul de energie, de vitalitate, de dimineață. Pe lângă efectul propriu-zis al uleiurilor, acest moment de dimineață ne oferă ocazia să ne conectăm și contează foarte, foarte mult asta în vremurile acestea grăbite pe care le trăim. Pe parcursul zilei, Luca își primește doza de vitamine, omega și probiotice, tot prin produse special create pentru doTERRA, pentru copii. O să vă povestesc pe scurt despre acestea. Vitaminele A2Z au un gust plăcut de căpșuni și conțin un complex nutrițional complet. Regăsim vitaminele de bază, A, C și E, și un complex de vitamina B, care susține energia celulară, și, de asemenea, conține un complex de calciu, magneziu, zinc, cupru și mangan. IQ Mega este uleiul de pește, dar cu aromă de portocale. Este un complex pur, de calitate terapeutică a acizilor grași omega-3, provenind din părți de ocean curate. IQ Mega sprijină funcțiile sănătoase ale creierului, inimii, sistemului vascular, sistemului imunitar și al articulațiilor. PDASIS Junior este un supliment probiotic sub formă de pulbere, destinat copiilor, dar nu numai. Eu fur periodic din cutia lui Luca pentru că este delicios. Acesta include 5 miliarde de celule vii dintr-un amestec unic de 6 tulpini probiotice diferite, selectate în mod special pentru beneficiile lor în rândul copiilor. Aceste probiotice au fost amestecate într-o pulbere delicioasă, care poate fi turnată atât în apă, cât și direct în gură, pentru un mod distractiv și gustos de integrarea probioticelor în rutina zilnică a oricui. Pe lângă cele enumerate mai sus, doTERRA ne pune la dispoziție blendul On Guard, care este un amestec special creat pentru a ne ajuta să trăim în armonie cu sinele nostru, sau, în termeni mai cunoscuți tuturor, un blend care susține sistemul imunitar. Deși știm cu toții că nu avem un astfel de sistem în corp,
doar un mod de a spune. Pentru copii, cea mai facilă metodă de folosire a uleiului unguart e topic, prin masaj la tălpi. Noi îl folosim aproape zilnic, atât pentru cei mari cât și pentru cei mici, punând câteva picături în uleiul de masaj. Dar mai există și varianta mai comodă de biluțe, care conțin cam un sfert de picătură de ulei și sunt foarte comode ingerat. Ziua lui Luca se încheie musai tot cu masaj, pe picioare sau pe spate, acompaniat de povestea de seară. Dacă dimineața folosim ulei pentru energie și focus, seara aplicăm uleiuri de liniștire și de echilibrare. Iar pentru un somn profund și odihnitor, punem la treabă difuzorul, care nu ne lipsește din nicio cameră și își face mereu treaba. doTERRA înseamnă pentru mine armonie și echilibru, dar nu uitați că peste toate, cel mai bun remediu pentru copiii noștri e iubirea. Nu există vindecare fără iubire, fără îmbrățișări și fără sărutări. Alegeri înțelepte vă doresc. Mulțumim tare mult, Cristina. Tot ceea ce ai prezentat tu și din produse și noi le folosim. Mai nou și Bebe, când aude doar sunetul de la cutia de A2Z, știi, care zâmbere puțin așa, se prezintă în bucătărie și îi rup și ei câte o bucățică, asta de la vreun an, când poate să ronțăie și ea, și îi rup o bucățică și îi place cât e de acruță e așa și dulcea agruță e, de fapt, pastiluța. La fel și dropsurile unguart, de care tu ai povestit, ale mele, fetele mari inițial le tăiam în 4 și acum iau câte una, nu mai au probleme, dar când rămâneau aștiuți, îi dădeam și deși e puțin iute, îi place, adică e vorba de un copil care are 1 an jumate, îi place foarte mult, apreciază, cred că s-a învățat cu ele din burtă, având în vedere că eu am tot luat. S-a învățat. No. Mi-ai ridicat mingea la fileu, pentru că eu mai departe voiam să vă prezint, îmi cer scuze că slide-urile mele se plimbă, voiam să vă prezint dintre cele mai recomandate produse pentru susținerea sănătății și a imunității întregii familii, propuse de doTERRA, care se găsesc sub formă de ulei, capsule, billets, cum ai spus și tu, dropsuri. Au și produse de igienă personală și uz casnic, care sunt absolut minunate. Mi-a fost dificil să aleg din toate produsele de la doTERRA, pentru că toate susțin sănătatea, toate sunt absolut minunate, dar am ales acest amestec patentat, da, care în 2014 a participat la un studiu din care a reieșit că utilizarea lui are rol de a susține echilibrarea metabolismului și are proprietăți antioxidante și contribuie la echilibrarea funcțiilor celulare, susținând astfel sistemul imunitar. Acest ulei despre care vorbim, unguart, este conținut și de kitul Home Essential, care îl vedeți acum, sau de Family Essential. Ceea ce mai vedeți în poză sunt kiturile disponibile pentru înscriere, da? Dacă vrem să ne achiziționăm uleiurile la prețuri mai avantajoase pentru noi și vrem să ne facem o sursă noastră, putem începe cu unul din kiturile acestea. Există și kiturile Kids Collection, care sunt uleiurile deja diluate, sau kitul emoțional în formă touch, gata, pregătite să le folosim. Kiturile acestea sunt foarte bine aranjate și uleiurile au o acoperire mare pe diverse necesități, atât fizice cât și emoționale. Și pentru că acest webinar deschide sezonul Diamond Club, care înseamnă o perioadă presărată cu seminarii educative și cadouri la înscriere din partea doTERRA, asta înseamnă că timp de 3 zile de la susținerea webinarului, dacă alegeți să vă faceți cont doTERRA, fie cu unul din kituri sau cu ceea ce alegeți voi, dar la care se adaugă taxa de acces la prețul de membru, veți primi din partea doTERRA-i, în funcție de comandă, 1 sau 2 uleiuri, respectiv la comenzi de 100-199 de PV veți primi Wild Orange,
La comenzi de înrolare 200-399 de PV veți primi Copaiba și Valdorin și la comenzi mai mari de minim 400 de PV veți primi Adaptiv și Copaiba. Dar toate acestea pe lângă cadoul lunii, care a fost anunțat astăzi, care constă în Balance, Adaptive și Motivate, da? La o comandă de 200 de PV. Dacă o să aveți nevoie să vă explice ce înseamnă PV, o să luați în legătura cu cei care v-au invitat la acest webinar, da? Și o să vă poată da mai multe detalii despre produse sau despre cum vă puteți face propriul cont doTERRA. Așa că dacă ați rămas cu întrebări sau puteți răspunde la provocarea Cristinei, vă rog să o faceți acum. Sau dacă vreți să știți mai multe despre partea de aromaterapie sau ce s-a discutat astăzi, puteți să deschideți microfoanele și așteptăm întrebările voastre. Ia să vedem dacă pe chat este ceva. Oana, tu ne-ai împărtășit cu băutul rece la copii, da, într-adevăr. Și noi dăm iaurtul rece din frigider și bem și apă rece și nu mai pățim nimic. E totul în regulă. Nu. Deci nu este nimeni care vrea să ne spună nimic? În regulă atunci. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru răbdare, pentru investiția în timp. Eu sper să vă fi căpătat cu ceva cunoștințe și să vă fie ajutat într-o direcție bună. Vă așteptăm și mâine la următorul webinar. Vă mulțumesc tare mult. O seară bună tuturor. La revedere! Mulțumim tuturor! Eu acum vreau să văd cum să închid înregistrarea. Dacă dai end meeting, îți apare apoi. End meeting. Mhm. Cineva a ridicat mâna. Oare a ridicat mâna că este mut? Dorește să ne întrebe ceva? Sau a ridicat mâna că a încercat să iasă? Deci să dau acum... Stop recording, e ok?